Trează repede timpul pentru mine! Nu! Tată! Mamă! De când era tânără, Clara a trăit în lux. Nu și-a făcut niciodată griji pentru bani. Pe măsură ce a crescut, a devenit faimoasă pentru extravaganța ei. Astfel, Clara s-a răsfățat adesea la petreceri lipsite de sens. Făcându-i pe rege și regină să se îngrijoreze. Clara, vino la micul dejun! Nu mănânc! Lasă-mă să dorm! Mamă, pleacă! Ce părere ai despre rochea pe care ți-am făcut-o special? Ce strâmtă! Tom! Nu numai atât, dar și Clara îi privea cu dispreț pe cei mai mici decât ea. De ce irosești mâncarea pe oamenii ăștia? Dă-i afară din regat! Fiica mea, toată lumea merită respect! Cine știe, poate într-o zi s-ar putea să ai nevoie de ajutorul lor. Eu? Niciodată! Mamă, nu te mai gândi la viitor! Clara, nu fi lipsită de respect! Dacă mai continuați să vorbiți, voi pleca de acasă! Nu mă veți mai vedea! Te rog, te implor! Ești tot ce am! Îți promit că nu te vom mai cicăli! Într-o zi, Clara a continuat să facă probleme la piață. Voi lua fructul acesta! Clara se apropie de anticariat cu ochii străluciți. Vaza asta se potrivește perfect în camera mea! Prințesă, plătește, te rog! Ar trebui să zici mersi, săracule, că o prințesă ca mine cumpără de aici! Taci din gură dacă vrei să nu ai probleme! Regele și regina sunt de vină pentru existența ei! Bine, nu-i așa? Dă-mi-o înapoi! Ține-ți-o repede! Ceasul ăsta rămâne la mine! Ceasul acesta nu e pentru toată lumea! Te rog, prințesă! Mă disprețuiești cumva? De acum e al meu! Ia să vedem acest ceas! De ce nu funcționează? E doar un gunoi! Deodată ceasul s-a activat. Servitoarea care tocmai a intrat s-a proptit brusc. Magic! Cu adevărat magic! Acest ceas poate opri timpul! Pot opri timpul oricând vreau! Oh, rochia mea, prințesă! Se poate și sări peste timp? De când a descoperit puterea ceasului, Clara a început să-l folosească pentru faptele ei răutăcioase. Frumosule prinț, ai vrea să dansezi cu mine? Nu! De ce? Sunt luat, logodnica mea e acolo. Tu? Ți-ai făcut-o cu mâna ta? Oh, ce se întâmplă? Hainele mele! Vinovata acestei întâmplări e cu siguranță ușor de suspectat. Farsa asta va rămâne în istorie! Diseară nu dormim până nu suntem bete! Clara, nu mai face zgomot! Tata mă sâcâie mereu!
Repede, chemați-l pe medicul regal. Boala regelui se agrava de la o zi la alta. Ultima mea dorință este să o văd pe Clara crescând. Pentru a îndeplini această dorință, regina a încercat întotdeauna să repare lucrurile. Dar ori de câte ori Clara își vedea părinții, credea că ei îi vor face morală. Înainte! Înainte! Într-o zi, după ce a ajuns acasă flămândă... Mama, mi-e foame! E așa târziu, unde ar putea fi părinții mei? Știi unde sunt părinții mei? Regele și regina nu mai sunt în viață de 3 zile, prințesă. Nu-ți mai amintești nimic? Nu mai sunt în viață? Imposibil! Poate că prințesa e prea șocată și mintea ei nu mai funcționează normal. De ce părinții mei brusc nu mai trăiesc? M-au trecut în testament? Am ratat acel moment! Nașterea, îmbătrânirea, boala, moartea sunt inevitabile! Părinții mei nu mă vor învinovăți, nu-i așa? A doua zi dimineața, Clara s-a îndreptat la masă, mâncarea delicioasă fiind deja pregătită. Ce e cu dezastrul ăsta? Nu are gustul cu care sunt obișnuită! Clara și-a amintit brusc de momentele calde și vesele cu familia ei. Revenind la realitate, ea a realizat că e singură la masa mare de sufragerie. Clara a mers în camera regelui și a reginei, unde îi se derulau amintiri frumoase în fața ochilor. Zi după zi, Clara a făcut totul singură. Nu mai era nimeni care să o cicălească sau să o certe. Clara și-a căutat vechi prieten în care să-și pună încrederea și cu care să se descarce, dar a primit doar refuzuri. Clara a luat ceasul, încercând să inverseze timpul, dar nu a avut niciun efect. Cerșetoarea! Corect! Trebuie să o găsesc! Clara i-a întrebat pe toți cei de la piață unde se află cerșetoarea, dar nimeni nu știa nimic. Știu eu! Te rog, arată-mi unde! Bine, dar mai întâi trebuie să-ți cer scuze. Îți amintești când ai luat obiectele altora fără să plătești? Sau ai uitat? Îmi cer scuze! De acum înainte nu voi mai face asta! După ce a... Thank you.
regele și-a revenit brusc. Prințesa și-a învățat lecția. Mulțumesc că m-ai ajutat să realizez și să prețuiesc momentele frumoase alături de părinții mei. De atunci, Clara s-a schimbat complet, devenind o prințesă ascultătoare și sufletistă, făcându-și părinții mândri. Da! Fata asta va merge în rai! Trebuie să meargă în iad! Ești atât de prostuță, Trinity! Fluturele ceresc Trinity este responsabil de conducerea sufletelor celor buni către rai. În același timp, fluturele din infern azurit judecă sufletele păcătoase și le închide în iad. Trinity e blândă, iertătoare și uneori prea naivă și încrezătoare. Doar câteva cuvinte dulci o pot păcăli foarte ușor. Stai! Ești sigur că ai făcut numai fapte bune? Într-adevăr, prietena apropiată a lui Trinity, Azurit, era opusul. Azurit evalua pe toți cu atenție prin propriile reguli ale dreptății. Toți cei cu inima rea vor fi detectați de Azurit și trimiși în iad. Vezi, Trinity? Fă-ți treaba cum trebuie! Chiar nu înțeleg pe Azurite! De la o mică greșeală îi trimite în iad! Deodată, Trinity auzi un țipăt de disperare. S-a dovedit a fi sufletul unei fete tinere, din păcate ea nu și-a dat seama că nu mai e în viață. Trinity a deschis lista și a găsit numele acelei fete tinere. Ea era Noir, un suflet sfânt. Felicitări, Noir! Nu mai ești în viață! Cât ai fost în viață, ai făcut de bunăvoie multe fapte bune! Meriți să mergi în rai! Acolo e raiul? Da! Treci repede de acea poartă! Stop! Această fată nu e bună! Soră Azurite, am verificat lista! Ești sigură? Nu poate fi! Noir, ești o persoană bună? Soră Azurite a făcut multe fapte bune! Ți-am spus eu! Trinity, ești prea naivă! Unii oameni fac fapte bune doar pentru a-și ascunde vechile păcate. Noir, este ceva ce nu ne-ai spus? E doar vina mea! Eu mi-am băgat părinții în asta! Nu-mi pot șterge păcatele! Așadar, Noir era o păcătoasă. Totul era clar. Trinity nu putea face nimic. Azurit a deschis porțile iadului, forțând-o pe Noir să intre. Nu-ți face griji, te vei obișnui cu acest loc. Toată lumea e pedepsită în cele din urmă. Iată că am ajuns! Noir, bine ai venit la o pedeapsă creată special pentru tine! Numără oile, Noir! Dacă ajungi până la 999, te poți întoarce în lumea celor vii! Ușor! 798, 799, 800... Cu cât număra mai mult, cu atât Noir devenea mai adormită. Uh?
Meh. Credeai că e ușor să numeri oile? Meh. Noir nu a putut rezista senzației copleșitoare de somn. Oile au fost foarte dezamăgite de ea. Să încerc din nou. 1, 2, 3... Noapte bună, Noir! Sora Azurite e atât de rea! În felul acesta, Noir nu va ieși niciodată din iad! În rai, sufletele bune au grijă de grădina zânelor în fiecare zi. Datorită bunătăților sufletești, merele curcubeu s-au născut. Trinity nu a venit aici să mănânce mere, a venit să-i găsească pe părinții lui Noir. Se pare că regatul lui Noir a fost atacat de demoni. Pentru a-i proteja pe toți, Noir a făcut un pact cu vrăjitoarea Nereza, obținând puteri de vampir. Cu toate acestea, Noir și-a pierdut controlul asupra puterilor sale. Părinții lui Noir și-au sacrificat viața pentru a o scoate din întuneric. Aflând adevărul, Trinity era determinată să o confrunte pe Azurit în iad. Sora Azurite, vezi? Noir e un suflet bun! De ce te-ai oprit din a număra oile? Dacă oile vor sări prea mult, vor obosi. Noar ne tratează foarte frumos. Bine, îți dau o a doua șansă. Așa mai vii din lumea celor vii? Trinity, ai avut dreptate. Aceasta a fost prima oară când Azurite a lăudat-o pe Trinity. Cât despre Noar, era prima persoană din iad care se întorcea în lumea celor vii. A doua persoană era vrăjitoarea Nereza, care a transformat-o pe Noir în vampir. Din fericire, Nereza a scăpat din iad. Nu a ratat această oportunitate. Ea a falsificat poarta iadului a lui Azurite și a eliberat suflete rele. Desigur, nu a făcut asta pe gratis. Ideea sa unică a făcut-o rapid bogată. Cu toate acestea, fluxul de suflete rele care intra în lumea celor vii o făcea haotică și incontrolabilă. Fluturele din infern Azurite a fost furioasă când a aflat. De data asta chiar te voi pedepsi. Ai dreptul să mă pedepsești? Desigur. Serios? Ia lasă-mă să te evaluez. Azurite nu și-a dat seama că făcuse o greșeală gravă. Deși și-a pierdut viața judecând inimile celorlalți, Azurite nu și-a înțeles propria inimă niciodată. Azurite a fost întotdeauna invidioasă pe Trinity, care era mereu naivă și optimistă. Nu, nu sunt invidioasă pe Trinity, doar că... Azurite, nu ești sinceră cu tine. Lasă-mă în pace. Nu, eu... Deci tu ești aici. Cum să mă învingi, Noir? Ești o persoană care și-a distrus propriul regat provocând moartea părinților tăi. Ești o răufăcătoare. Chiar sunt o răufăcătoare? Imposibil! Inima rea lui Noir strălucește puternic. Sora Azurite, trebuie să înveți să ai încredere în bine. Chiar am o inimă rea, dar acelea sunt gândurile negative pe care le am despre mine. De când le-am întâlnit pe Trinity și Azurite, am realizat că încă mă pot iubi pe mine. Du-te în iad, vrăjitoare! Am o idee mai bună, Azurite! De data aceasta, inteligența naivă a lui Trinity a strălucit, a trimis-o pe vrăjitoare. Natura ei de a fi rea înconjurată de oameni buni putea fi cea mai terifiantă pedeapsă. Cât despre Noir, fluturele ceresc Trinity și fluturele din infern Azurite au decis să-i dea o bine meritată recompensă.
tată, mamă! Oh, Noar! Fica mea! Noar era extrem de fericită în brațele propriilor ei părinți. De atunci, Noar a devenit prietenă apropiată cu Trinity și Azurit. Cele trei au fost mereu una lângă alta, ajutând împreună oamenii. Adelina și-a îndeplinit în sfârșit visul de a fi balerină. Oh, piciorul Adelinei e rănit! Dar durerea aceea nu putea opri pe Adelina. Fața ei strălucea de fericire. Asigurați-vă că apăsați pe butonul de abonare al OA Fairy Tales pentru a urmări povestea. Povestea spune că într-un oraș mic, familiile sărace trebuiau să muncească din greu, într-una pentru proprietarii minelor de cărbune. Erau tratați foarte rău, erau înșelați la salarii, iar viața lor devenea din ce în ce mai dificilă. Familia Adeline era la fel. Ea și-a pierdut mama la o vârstă fragedă, iar tatăl ei s-a chinuit să o crească singur. Dar de la moartea soției sale, domnul Norbert a devenit și mai irascibil. Doamne Adelina, toată podea e murdară acum! Îmi pare rău! De mâine începe să lucrez pentru a susține familia. Nu mai cauza probleme! Da, tată! În timp ce făcea curățenie, Adelina a descoperit din greșeală un curs interesant. Ha? Wow, un curs de balet! Ea și-a lăsat imediat munca deoparte și a fugit la ușa clasei. Privind-o pe doamna Wilkinson, Adelina a început inconștient să imite mișcările. Adelina, ce doamne iartă mă face acolo? Din acea zi, Adelina a descoperit o pasiune care îi făcea pula tanjure. Din acea zi, Adelina a descoperit o pasiune care îi curgea prin vene. În pauze, ea se strecura mereu în fața ușii clasei. Ți-ar plăcea să vii puțin la curs? E atât de minunat! Bună, eu sunt Adelina! Ea e Marina, cea mai pricepută fată din clasă. Dacă dorești, poți veni la o sesiune. Oh, mulțumesc mult! În acea seară, Adelina i-a cerut voie tatălui ei să meargă la balet. În niciun caz! Acea activitate de serioasă nu ne va ajuta familia, Adelina! Adelina a încercat să muncească din greu, dar nu-și putea mulțumi tatăl. Tata vrea mereu să mă controleze! Nu pot lăsa asta să se întâmple, trebuie să profit de ocazie! Adelina lucra ore suplimentare pe ascuns, muncind zi și noapte. În cele din urmă a adunat suficienți bani pentru a se înscrie la cursul de balet. La primul curs, Adelina și-a ajuns iute din urmă colegele. Dar tatăl ei a descoperit repede acest lucru. Cum îndrăznești să nu mă asculți? Te rog, tată, lasă-mă să fac balet! Niciodată! Tată, deschide ușa! Tată! A fost obraznică, așa că tatăl ei a pedepsit-o. Să nu-i urmezi exemplul, m-ai auzit?
Adelina nu a apărut la cursă în acea zi, ceea ce a îngrijorat-o pe doamna Wilkinson. Ha? Simțind că ceva era în neregulă, s-a dus acasă la Adelina. Ha? Ajutor! Adelina, eu sunt. Ești acolo? Îmi doresc foarte mult să fac balet, dar tatăl meu... Te voi învăța gratis. Arată-i ce poți face. În fiecare zi, profesoara petrecea timp suplimentar cu Adelina. De asemenea, îi dădea mâncare în plus ca să fie sănătoasă. Lasă că vezi tu, Adelina! În acea noapte, Marina a vorbit cu tatăl ei. Tati, concediază-l pe domnul Norbert de la mine. Vreau ca Adelina să nu mai poată să danseze. Bine, bine! Orice pentru tine, draga mea! Astfel, Norbert a fost oficial concediat. A primit o sumă mică și a plecat. Șomajul l-a făcut pe tatăl Adelinei să se îndrepte spre alcool. Ești beat! Adelina, e vina ta că mi-am pierdut locul de muncă. Ești fericit acum? Adelina, foarte tristă, a fost nevoită să-și întrerupă studiile de dans pentru a câștiga bani. Adelina, a sosit momentul. Școala Regală de Artă organizează audiții. Nu pot! Familia mea nu mai are bani! Domnule, lăsați-o pe fată să participe la concurs. Adelina e foarte talentată. Unde e Adelina? Norbert s-a repezit în sala de clasă și a amuțit când a văzut-o pe Adelina cum dansa cu atâta pasiune. Cea mai frumoasă dansatoare! Într-adevăr, când mama Adelinei era în viață, și ea era o balerină profesionistă. Domnul Norbert și-a susținut întotdeauna pe deplin soția. Familia lor era odată atât de fericită, dar din cauza supra-solicitării, mama Adelinei s-a îmbolnăvit și s-a stins din viață. De atunci, Norbert s-a schimbat și a devenit mult mai dur. Îmi pare rău, nu vreau să mai am niciun regret. Adelina! Oh, fiica mea încăpățânată! Tată, te rog să-mi dai o șansă, nu te voi dezamăgi! Norbert a decis să-și folosească ultimii bani. Totul depinde de dumneavoastră, vă rog să ajutați pe Adelina! Ha? A doua zi, profesoara a dus-o pe Adelina la capitala regală pentru a se pregăti de audiție. Ne întâlnim din nou, Adelina! În timpul antrenamentelor, Marina o făcea de rușine pe Adelina în fața celorlalți. Marina chiar și-a convins noile prietene să o evite pe Adelina. Adelina se încuraja singură, străduindu-se să exerseze cât de mult putea. Renunță, Adelina! Ar trebui să te odihnești. Sunt bine! A sosit spectacolul oficial, iar domnul Norbert era acolo pentru a-și susține fica. Marina a urcat cu încredere pe scenă, ea dansa prima. Nu te îngrijora, Adelina. Relaxează-ți corpul și simte-l. Succes! Adelina se mișcă grațios, sare și aterizează ușor ca o pană. Dar ce se întâmplă? Ceva pare în neregulă cu Adelina. De ce e o bucată de sticlă aici?
Exact cum plănuiam. Marina era în spatele acestor lucruri. Dar chiar și așa, Adelina nu s-a clătinat. Atât timp cât își trăia pasiunea, a uitat de toată durerea fizică. Corpul Adelinei emana o strălucire puternică. Picioarele ei parcă erau magice, iar publicul era hipnotizat și a finalizat dansul cu brio. Adelina a fost selectată oficial ca una dintre balerinele regale. Marina, mulțumesc că m-ai văzut mereu ca pe o rivală. Mi-ai dat mai multă motivație. Felicitări, fiica mea, ai reușit. În ciuda preocupărilor sale, Norbert a început să accepte decizia Adelinei și și-a dat seama că arta era o alegere bună pentru fiica lui. Romeo și Julieta, veți fi împreună pentru totdeauna. Dacă vrăjitoarea ți-ar oferi o poțiune misterioasă, ai îndrăzni să o bei? Dar poate că Romeo și Julieta nu aveau altă opțiune. Romeo și Julieta erau iubiți, dar marea diferență de avere a făcut ca dragostea lor să fie interzisă. În ciuda nopții întunecate, au fugit înverșunați în căutarea speranței. Dacă vom avea o altă viață, nu vreau ca părul meu blond să fie motivul pentru care ne vom despărți. Îmi doresc să am părul roșu simplu. Mă vei recunoaște atunci? Da, normal că da. Dar poate că dorința lor nu avea să se împlinească. Te voi urma în curând. Tu mi-aparții mie. De ce sunt încă în viață? Vrăjitoare, ce mi-ai făcut? O poțiune duce în tărâmul de jos, iar cealaltă oferă nemurirea. Vei deveni un vampir nemuritor ca să stai alături de mine. Nu, nu se poate. Odată cu trecerea timpului, toți oamenii dragi ai lui Romeo l-au părăsit. A devenit un vampir nemuritor, iar lumea locolea și se temea de el. Au trecut peste 100 de ani și nimeni nu-și mai amintea cine era Romeo. A rămas singur în castelul său întunecat. Dar ranchiuna rămăsese, s-a luptat de o mulțime de ori cu vrăjitoarea, dar n-a câștigat niciodată. Ea stătea mereu la distanță și observa castelul în care locuia Romeo. Într-o zi mă vei iubi! Niciunul nu știa, dar Julieta fusese reînviată. Aproape că nu mai am ciuperci aurii, dar dacă bolnavii au nevoie de ele... Unde te duci, Julieta? Mă duc să culeg ciuperci din castelul pustiu. E un vampir acolo, nu te duce! Dar compasiunea Julietei i-a învins frica. E cineva aici? Am nevoie de niște ciuperci. N-a primit răspuns, așa că Julieta a crezut că era abandonat castelul și s-a simțit în siguranță să culeagă ciuperci. Julieta credea că dacă va cânta, își va alunga teama, dar astfel l-a trezit pe Romeo din castel. Cântecul ăsta mi-e atât de familiar. Inima lui Romeo s-a trezit la viață din nou. Julieta? Dar nu îndrăznesc să o întâlnesc în această formă. Pare sigur aici. Mă voi întoarce și mâine. Dar cei doi nu s-au întâlnit. A doua zi, Julieta s-a întors. Sunt fericit și doar să o privesc. Dar vrăjitoarea a observat că ceva era neobișnuit. Julieta are înviat? Nu pot lăsa asta să se întâmple. Dar nu pot merge la castelul acela. Cruzimea vrăjitoarei era atât de mare încât se putea gândi la orice. Du-te și apropie-te de fata aceea roșcată.
un lup! Ești bine? Tu ești un vampir? Nu te teme! Mulțumesc că m-ai salvat! Ce faci? Mâna ta este rănită! Julieta, nu te voi lăsa să scapi! Pentru prima dată în peste 100 de ani, castelul avea un oaspete nou. Sunt o vindecătoare, mă pot bandaja singură. Cum vei putea să faci asta cu o singură mână? Fără ca Julieta să știe, vampirul s-a dovedit a fi foarte fermecător. Gata, am terminat. Nu pare atât de periculos pe cât spun oamenii că e, doar are înfățișarea puțin diferită. Mi-a aprins până și lumina în cameră ca să nu-mi fie teamă. Mulțumesc, trebuie să plec acum. Dar afară plouă. Se părea că până și cerurile voiau să rămână împreună puțin mai mult. Merg să gătesc ceva la bucătărie. E nevoie să muncești pentru mâncarea ta. Ar trebui să merg și eu la bucătărie. Pot să te ajut cu ceva? Dar ești rănită. Dar asta... Eu... Nu ar trebui ca vampirii să știe să facă orice? E doar un zvon. Datorită mâinilor iscusite ale Julietei, mâncarea s-a dovedit a fi foarte delicioasă. Julietei nu-i mai era teamă și se simțea confortabil în preajma lui Romeo. Scuze că am cules ciuperci fără permisiune. Nicio problemă, de ce ai nevoie de ele? Ciupercile astea sunt foarte spirituale, nu doar că vindecă, dar și alungă spiritele rele. Nici nu și-au dat seama că ploaia a încetat. Julieta și-a luat rămas bun pentru a se întoarce acasă. Nu trebuie să culegi ciuperci? Nu le pot culege când sunt ude, mă voi întoarce mâine. Atunci te voi conduce acasă. Pot merge singură. Dar Romeo îngrijorat a urmat-o de la distanță. Doar o lovitură și nu se va mai trezi. Julieta! Romeo, nu te voi lăsa să fii împreună cu Julieta! Nu mă părăsi din nou! Julieta se apropia de moarte, dar a simțit un sânge ciudat ce intra în corpul ei. Ce faci? Sunt bine. Am auzit că sângele de vampir poate salva oameni, dar dăunează sănătății vampirului. Atunci va trebui să ai grijă de mine. Tu, chiar și în acest moment, tot glumești. Acum eu sunt pacientul. Julieta a simțit că inima ei se schimba atunci când era aproape de Romeo. Iar Romeo, în ciuda medicamentului amar, îl simțea mai dulce decât zahărul. De ce vrea vrăjitoarea aceea să mă atace? Romeo i-a spus totul Julietei. Aflând povestea, dragostea Julietei față de el a devenit și mai profundă. Ai trăit singur timp de atâția ani! Acum te-am întâlnit, iar vrăjitoarea nu-ți mai poate face rău. Nu ți se pare ciudat? De ce nu vine vrăjitoarea la castelul acesta? Și-a mai pus această întrebare, dar nu avea niciun răspuns. Sănătatea lui Romeo s-a îmbunătățit. Julieta era dor de satul ei pentru că lipsea de mult timp. Te voi vizita mâine. Nu, abia ce te-ai recuperat. Peste 3 zile, bine? Altfel mă voi supăra. Julieta, unde ai fost în tot acest timp? Eu am fost să culeg ierburi. Datorită statutului special al lui Romeo, Julieta a fost nevoită să-l ascundă, dar vrăjitoarea nu i-a dat voie.
În curând le va suge sângele tuturor oamenilor din sat. Julieta e bună! Ea mereu vindecă oameni. Julieta, să vedem cum vei nega asta. Răutatea vrăjitoare făcea ca imposibilul să devină posibil. Julieta, te-ai apropiat de un vampir? Nu se va apăra pentru că e adevărat. Dar nu am făcut rău nimănui. În ciuda explicațiilor Julietei, sătenii au legat-o. Între timp... Oare va fi surprinsă? În ziua stabilită, Romeo s-a dus cu nerăbdare să o găsească pe Julieta. Unde a plecat? Simțind că ceva nu era în regulă, Romeo a început să o caute. Și nu i-a venit să creadă. Julieta! Ai venit! Ai venit! Ce emoționant! Totul e din cauza că nu am putut să te protejez. Astăzi te voi face să-ți plătești toate datoriile, vechi și noi. Tot nu mă iubești, tot vrei să o protejezi pe fata aia. Această ultimă bătălie avea să se încheie cu un învins și un învingător. Ești fără inimă. Acesta e prețul pe care trebuie să-l plătești. Te voi salva. Fără ca Romeo să vadă, vrăjitoarea s-a ridicat. Fără puterea pe care ți-am dat-o, nu poți să faci nimic. Romeo, ai grijă! În sfârșit te-ai trezit! Vrăjitoarea i-a luat înapoi lui Romeo puterile de vampir. Știi de ce nu i-am făcut rău până nu ai venit tu? E posibil. Trebuie să moară în fața ta! Dar există o cale, dacă vei veni alături de mine atunci... Să nu îndrăznești! Dacă nu va fi cu mine, nu mai vreau să trăiesc! Atunci vom merge împreună! Julieta îmi distruge planurile din nou! Nu-ți fie teamă, voi fi alături de tine! Atunci, așa să fie, vă voi îndeplini dorința! Ce se întâmplă? Vrăjitoarea le face rău oamenilor! Stingeți focul repede! Dar oamenii nu puteau să stingă focurile blestemate! E din cauza ciupercilor aurii! S-a dovedit că după ce s-a întors în sat, Julieta s-a gândit că acel tip de ciupercă aurie i-ar putea face rău vrăjitoarei, dar nu era sigură. Ca să fie precaută, a purtat ciupercile cu ea. Fără protecția ciupercilor, vrăjitoarea putea să atace. Dar castelul era plin de ciuperci, de aceea nu s-a apropiat niciodată de el. Ciupercile păreau să funcționeze. S-au aprins intens, emanând o lumină aurie. Prindeți-o! Ea e adevărata vrăjitoare! Romeo și Julieta nu mai erau despărțiți. În cele din urmă, cuplul de îndrăgostiți s-a reunit. Dar voi, iubiți pe cineva atât de profund încât începe să vă bată inima mult mai rapid? Scrieți-ne în comentarii!
Uneori, lucrurile pe care le vedem cu ochii noștri nu reprezintă neapărat adevărul. Pentru că pe pământ a existat un loc misterios care nu putea fi văzut, dar care exista cu adevărat. Este vorba de un circ digital. Și nimeni nu știa unde era, iar cei care locuiau acolo nu știau cum să plece. Locuitorii de acolo erau deosebiți. Femeia de serviciu Ragata, iepurele super flexibil Jax și clovnul Pomni. Maverlia era vedeta circului digital. Bun venit tuturor la circul digital! Spectacolele lui Maverle erau preferatele publicului și aduceau profituri semnificative. Vă mulțumesc tuturor! Susțineți-ne abonându-vă la canalul UOA Fairy Tales! Cu toate acestea, în spatele scenei strălucitoare, ei se confruntau cu opresiunea nemilosului proprietar al circului, Cain. Săraca Ragata era cea pe care cădea furia acestuia. Nimeni nu îndrăznea să-l sfideze, deoarece până și cel mai mic gest al său putea provoca durere. Domnule Cain, vă rog, opriți-vă! Maverlia se înțelegea cu Ragata, așa că deseori îi lua apărarea. Pentru că Maverlia era mai utilă, Cain ceda în cele din urmă. Cu toate acestea, Maverlia nu suporta să-l vadă pe Cain tratând pe toată lumea așa. Trebuie să găsesc o cale să scap de aici. Ea era sirena care a fost adoptată de Pomni și Jax. Ei i-au oferit un cărucior cu care să meargă pe uscat și un colier prețios. Într-o zi, după o reprezentație de succes, Maverlia a descoperit că și-a scăpat colierul. Întrucât nimeni nu rămăsese în circ, s-a întors să-l caute. S-a dovedit că acel colier s-a blocat la fundul piscinei. În mod ciudat, colierul era tras în jos printr-un pasaj secret pe care nu-l mai văzuse până atunci. Oceanul! Am găsit calea de a scăpa! S-a întors repede doar pentru a vedea silueta Ragatei trecând, indiferentă, în timp ce ea continua să-și caute părinții adoptivi. Mamă, tată, am găsit o cale de a scăpa de aici. Să plecăm împreună. Dacă află, domnul Cain ne va pedepsi. Atâta timp cât vom scăpa cu succes, nu va exista niciun fel de durere. Și așa cei trei au decis să-și asume acest risc. Când Maverlia s-a întors să caute, nu a mai găsit acea ieșire. Deodată, Cain a apărut și a preluat controlul asupra părinților ei adoptivi, cu Ragata alături. Maverlia, nu mă provoca! Ai grijă și ascultă! I-a pedepsit aspru pe părinții adoptivi ai lui Maverlia ca avertisment. Ragata, tu ne-ai dat de gol? Nu e nimeni cu adevărat de încredere aici! De atunci, Cain a monitorizat îndeaproape acțiunile tuturor utilizând dispozitive de urmărire. Maverlia a devenit mai ascultătoare, portretizându-se ca fiind mai utilă. Domnule Cain, încercați acest preparat delicios pe care tocmai l-am făcut. Cain a devenit mai puțin suspicios, ba chiar o lăsa singură în camera lui pentru a-l ajuta la curățenie. Domnule Cain, lăsați-mă să vă fac eu ordine. Ea a continuat să caute indicii despre ieșire. Din fericire, a găsit o hartă suspectă pe care a luat-o repede. După cercetări, Maverlia a descoperit că ieșirea era ascunsă în încăperea de la capătul circului. Câteva zile mai târziu, Maverlia a creat intenționat un mic incident, făcând ca dispozitivul de urmărire a lui Cain să funcționeze defectos, tocmai când avea alte probleme de rezolvat. Maverlia, trebuie să fiu punctual, curăță tu locul ăsta! Profitând de ocazie, Maverlia și-a condus părinții adoptivi până la locul ieșirii. Ea a duplicat discret cheile pe care le-a obținut din camera lui Cain pentru a deschide toate ușile. Când ușa ultimei camere s-a deschis, au fost șocați să vadă mai multe Maverlia într-o piscină experimentală. Cain încearcă să mă cloneze pentru a face o avere? După Maverlia artificială, au văzut ușa de ieșire care îi scotea din acea lume.
dacă e o capcană, poate n-ar trebui să mergem. E bine și aici. Mamă, nu-ți face griji. Voi merge eu și voi verifica. Apoi mă voi întoarce să vă iau pe amândoi. Tocmai când era pe punctul de a pleca, Ragata a apărut și a tras-o într-o altă cameră. De ce îmi tot împiedici scăparea, Ragata? Ești nervoasă pentru că eu pot scăpa? Sau ai devenit femeia lui Kane? Ți-am zis să nu ai încredere în nimeni, nici măcar în părinții tăi adoptivi. Dragă, mama știe că ești acolo. Deschide-ne ușa. Mă, Verlia, nu-i crede. Anterior, Cercul Digital s-a confruntat cu o scădere a publicului și încerca să găsească modalități noi de a-l atrage. Prin urmare, au fost create diferite versiuni ale Maverliei, dar au fost defecte și distruse în spatele ușii mai devreme. Doar actuala Maverlia a adus încasări semnificative de la nașterea circului și până acum. Pentru că ai încercat să scapi, ai săvârșit o infracțiune și vei fi cruțată în curând. Deodată, din cealaltă cameră, o voce a cerut să se deschidă ușa. Deschideți repede ușa asta! Nici o ușă n-ar trebui să-mi fie închisă! Nemernico! Vei strica planul! Jax și Pomni sunt liderii! Kane este doar un pion! Ieșirea încă e ascunsă sub piscină! Ei doar au ascuns-o mai bine! Dacă vrei să scapi, te voi ajuta eu! Afirmațiile ferme ale Ragatei au făcut-o și mai confuză pe Maverlea! Tată, mamă, sunteți acolo? Suntem aici! Deschide ușa repede, Marvelia! Mamă, tată, eu chiar vreau să fiu liberă! Vă rog, evadați cu mine! Nimeni nu poate scăpa de aici! Deschide-mi ușa sau te distrug, Maverlea! S-a dovedit că Pomni și Jax erau cu adevărat în spatele a tot ce exista acolo. După un timp, Jax a deschis ușa, dar a găsit-o doar pe Ragata în cameră. Maverlea a scăpat în secret cât timp Pomni și Jax nu erau atenți. În mod ciudat, deși au fost lăsați în urmă, Jax și Pomni știau exact unde se află Maverlea. Așa că au mers imediat după ea. În acel moment, Maverlea bănuia că acel colier pe care l-au dat avea un dispozitiv de urmărire, așa că l-a aruncat imediat. După cum a prezis, a scăpat cu succes de Pomni și Jax și a ajuns la piscină. Ea a căutat cu atenție din nou. Și într-adevăr, ieșirea era încă acolo, ascunsă, inteligent. Maverlea nu a avut timp să evadeze, căci Jax a ajuns-o din urmă și a capturat-o. Gândindu-se că s-a terminat, Ragata a apărut din nou să o salveze. Ragata! Repede! Fugi repede! Maverlea a notat de-a lungul vechii conducte de apă și a ajuns în sfârșit în Marea Largă. Sunt liberă! În cele din urmă, Maverlea și-a găsit libertatea, nu-i așa? Tată, te rog, nu mă lăsa! Îmi pare rău, nu mai pot avea grijă de toți. E timpul să plecăm, Adam. Trebuie să plătești pentru toate păcatele. Nu, nu-l poți lua pe tata. Mamă, vitregă Karen, Katie, faceți ceva. Eva, aveți grijă, faceți numai bine. Aveți grijă de voi. Cine va mai avea grijă de noi, o, Doamne? De mulți ani, domnul Adam nu și-a ispășit pe deplin păcatele lui Pluto. Tată! Treburile casnice nu se fac de la sine, micuțo. Eva, fiica domnului Adam, suferea de pe atunci cu mama vitregă și fratele provenit dintr-o altă mamă. Spre deosebire de Katie, care era preferată, Eva... Grajdul nu e curat încă. Unde mi-e micul dejun, soră mai mică? E timpul să lucrezi, iar tu stai aici? Era pentru Katie și mama ei doar o servitoare și o mașină de făcut bani. Am câștigat 2 monede de aur. Mai devreme sau mai târziu voi avea destul cât să fiu liberă. Poți să-i dai o monedă unui biet om cerșetor? Sigur, ia cât ai nevoie. Te-ai jucat toată ziua? Ai câștigat doar o monedă de aur? Pregătește-te pentru cină. Ai face bine să știi care e oala ta.
copiii mei, îmi doresc să-i pot vedea din nou. Nu-i vei mai vedea până nu-ți vei spăși păcatele. Există o cale prin care pot să faci asta. Copiii tăi au crescut, iar eu am nevoie de o soție. Nu, Pluto, absolut nu. Cum să le pun să se mărite cu... Cu moartea? Era o afirmație, nu o întrebare. Voi testa personal cine este demnă să-mi fie soție. Mamă, nu vreau să mă mărit cu un tip cu fața lungă. Așa e, Eva, trebuie să o înțelegi pe sora ta mai mică, da? Te rog, prefer să stau așa toată viața, dar te rog, nu-mi răni copiii. Eva e gata să facă orice pentru tatăl ei. Eu voi accepta să fiu soția ta. N-a putut să nu fie surprinsă când a intrat în lumea de jos. Ce fel de creaturi ciudate mai sunt și acestea? De ce îi leagă pe oameni așa? Prima oară în lumea de jos? Păi, evident, nu crezi? Urmează-mă și vei afla. Lumea de jos e un loc de tranziție sufletească. Sufletele bune vor putea trece poarta transcendenței. Cât despre sufletele rele... Ai păcătuit, fără replică. Vă rog, ascultați-mă, am fost neîndreptățit. Vor fi pedepsite astfel. Ființă fără inimă, sufletul acela a cerut dreptate. Sufletele mint tot timpul așa. Treaba ta e să judeci sufletele. Cu cât sunt mai multe, cu atât și mai bine. Și dacă refuz? Atunci eu nu voi avea o soție, iar tatăl tău va... Am înțeles. Și astfel Eva a devenit judecătorul sufletelor, înlocuindu-l pe Pluto. Totuși operațiunile încetinesc din cauza ei. Îți ia de 10 ori mai mult decât îmi ia mie și încă mai sunt suflete la rând. Păi, trebuie să le ascult cu atenție ca să le pot judeca. Cea mică de aici e clar că nu poate transcede. Cu toate acestea, să-și petreacă timpul ascultând suflete o ajuta pe Eva să înțeleagă dacă ele merită să transcede sau nu. Pluto a devenit și mai deranjat când... Trebuie să fie pedepsit. Ce faci? Ce crud ești! Nu poți spune nimic, drăguț! Cine ai servită, doamnă? Unde e Pluto? Zeul morții e ocupat. Vă rog, luați masa mai întâi. Ce insensibil! Nu a luat niciodată masa cu mine. Sunt soția lui sau prietena lui? Da, eu nu am făcut nimic. De fapt, Pluto... Să vedem. Câte suflete de care s-a ocupat Eva? Ce? Toate s-au pocăit destul de neobișnuit. Se pare că regretă cu adevărat. Eva de asemenea realiza că Pluto nu era chiar atât de rece precum credea ea. Îmi cer scuze că m-am enervat pe tine ieri. Mi-a dat până și flori. Ce emoționant! Pluto încerca să învețe de la Eva, chiar dacă fața nu se potrivea deloc cu acest gen. Nu plânge! E ceva ce vrei să împărtășești cu mine? Păi... Ce ai spus? Nimic! Zeul morții și arăta clar aprecierea. Încă mi-amintesc pe mama ta. Era așa de drăguță ca și tine. Oh, mama! De când nu am mai văzut-o? De când tatăl ei, Adam, a murit, asta e prima oară când cineva o tratează cu asemenea blândețe. Într-o zi, Pluto a adus o veche cunoștință de ale Evei. Tu ești... Nu! Sufletul ăsta e prea slab, nu e nevoie să-l judeci. Desigur, Eva nu l-a ascultat. Am făcut un pact cu un demon pentru a-l învice pe Pluto pentru a-mi salva cele două fiice. Să văd! Din păcate, ea căuta în zadar orice dovadă care să-l țină curat. Copiii mei, îmi pare rău! Faceți numai bine! Aveți grijă de voi! Faceți numai bine! Aveți grijă de voi! Nu poți fi vinovat! Ei,
Eva? Fugi, până nu se înrăutățesc lucrurile! Niciodată Pluto nu a mai ridicat așa vocea la Eva. Du-te! Du-te în lumea celor vii, acum! Bine, trebuia doar să-mi spui! Zeul morții încă politicos i-a oferit Avei o grămadă de cadouri drept recunoștință. Mamă, te gândești la ce mă gândesc și eu? Da, e vremea căsătoriei. Oh, vă rog, iertați-mi copilul adoptiv încăpățânat dacă nu vă deranjează. Eu urmez, eu vreau să fiu soția dumneavoastră. În orice caz, le-aș pune pe ambele să concureze. Oh, ce onoare pentru mine, te rog să ai grijă, draga mea. Stați așa! Ei bine, arată promițător! Pare patetic, teribil! Și dumneavoastră? De ce, domnule, mă priviți cu atâta admirație? După mine, tu n-ai venit aici doar ca să te joci! Kate a trebuit să treacă prin ce a trecut și sora ei și, surprinzător... Aprobat! Sunteți amândoi eliberați! Nu pare prea convingătoare, sigur e vinovată. Vinovat! Oh, nevinovat, nevinovat! Mai rapidă decât Eva, mai rapidă și decât mine. Eva, ce face la ora asta? Lui Kate încă îi plăcea să pedepsească suflete, așa cum dorea Pluto. A vrut să se facă înțeleasă că era cea mai potrivită pentru zeul morții. Astăzi voi lucra eu în locul dumneavoastră. Totul e pregătit de mine, vă rog, bucurați-vă de masă. Sunteți plictisit? Lăsați-mă să vă citesc o poveste. Nu e nevoie, Eva. Adică, Katie, îmi pare rău. Oh my God! Pentru a vă ajuta să uitați de ea, vă voi da un cadou. Nu, Pluto! Ce? Ce cauți aici? Mă urmăresc! Vor veni aici! Singura cale de scăpare e portalul! Dar cum rămâne cu Pluto? Nu contează, te voi ajuta eu! Eva i-a permis sufletului să intre în corpul ei. Pluto încă îmi permite să merg în lumea de jos ca măsură de precauție. De ce nu te îmbraci mai decent? Oh, asta contează? Uite, acei demoni... Par corupți, nu te asocia cu ei. Ha? De ce-ți pasă? Păi, îmi doresc tot ce e mai bun pentru Lasă tine. Lasă baltă, nu mai vreau să te ajut. Bună, surioara mea dragă. Katie? Toate eforturile de a o convinge pe sora mai mică au fost în zadar. Nu mi pasă, e cadou pentru Pluto, iar eu voi deveni oficial soția zeului morții. Ah, domnule, am prins doi trădători pentru dumneavoastră. Ai grijă, dacă vreun suflet scapă, te voi pedepsi, la fel ca pe tatăl tău. Îți dai seama, cândva mi-a păsat de tine, ce-a fost cu mine? Acum Avei nu-i mai păsa dacă era pedepsită sau nu. Avea un singur scop, pe care l-a atins în final. Fugi acum, de ce te-ai oprit? Nu, totul a fost aranjat. Acestea erau sufletele pe care Katie le-a lăsat să scape. Se vor întoarce să te pedepsească, Katie. Ai alterat ciclul vieții și al morții. Ai luat mită de la suflete nedemne de a transcede. Am văzut totul. Luați-o de aici. Nu, încă te iubesc. Dă-mi înapoi fața. Adam? Cum e posibil? El e chiar tatăl nostru? De la început? Dar înțelegerea cu demonii? Totul e adevărat. A trebuit să particip la acest spectacol pentru a plăti datoria zeului morții. I-am împrumutat aspectul meu. Ai trecut testul, Eva. Știam eu. Încă de la început. Deci, acum ce părere ai? Mă iubești, Eva? Ce? Pe bune? Incredibil! Ce aroganță pe el! Cairon și Kate ar fi trebuit să fie pedepsite, dar mulțumite Avei au fost doar lipsite de bunurile lor. Nu vreau, nu vreau! Dacă nu muncești, eu cum mănânc? Și în sfârșit, domnul Adam a putut scăpa. Cum rămâne cu tine? Cu mine? Ce e cu mine? Înțeleg perfect dacă nu vrei să rămâi. Poți... Acum, în afară de lumea de jos, unde altundeva putea Eva să-și găsească alesul?